Salut și bine v-am găsit la un nou episod din Secret Neighbor. Sunt aici împreună cu Pisica, Bună! cu Remus Salut! și cu Focaru. Salut! Și astăzi ne reîntoarcem cu seria voastră preferată, pentru că știu că vă plăcea foarte mult Secret Neighbor. Adică, bă, nici bine nu postam un episod de Secret Neighbor și deja erau peste 2-3 mii de like-uri instant. Așa că nu uitați să apăsați butonașul de like dacă este să vă placă. Voi câte like-uri ați vrea așa să strângem la episodul de azi? Un episod de revenire de serie. Bine. Peste 17.000 de like-uri. Ok, 23.000. 23.000, da. 25.000 de like-uri. Wow. Ne-a rupt Focaru, ne-a rupt. Gata, ne-a dat-o. Ne-a dat daună totală. Bă, nu știu, hai să vedem dacă reușim să strângem atât de multe like-uri, deși nu cred că o să se întâmple, dar totuși este vacanță și ne bucurăm foarte mult că este vacanță. Și să ne scrieți în comentarii, chiar sunt curios, pentru că eu nu știu până când este vacanța, pentru că tot am auzit tot felul de știri și tot felul de chestii, cum că s-ar prelungi vacanța, cum că s-ar reduce vacanța. Bă, frate, efectiv nu știu când se termină vacanța, așa că scrieți în comentarii, vă rog, ca să putem să știm și noi până când e vacanța. Și eu sunt tot copil și avem ne jucăm pe o casă mai clasică de data aceasta, dacă mai țineți minte casa asta. Doar că avem keycards-uri și trebuie să facem rost de keycards-uri ca să putem să... Apăsați, nu? Hai, dați-mi aici și apăsați. Ia să vedem. O să beau lăptic. Ca să bag viteză. Ok. Bă, ne trebuie keycard ca să putem să intrăm în prima zonă. Adică... Aveți grijă că nu știu care e vecinul dintre noi. Ia uite, mi-a închis ușa în fața ochilor. Remus mi-a închis ușa în fața ochilor. Păi dacă ești vecin. Cum adică? E vecin. Nu e adevărat. E Remus, vecinul este Remus. Cum să închizi ușa în fața ochilor? Chiar așa. Așa ceva nu se poate. Să fii vecin și să închizi ușa. Și eu. Așa ceva nu se face, ok? Hai Remus aici la dulap. Cine a pus un ghiveci? A pus ceva un ghiveci? Vecinul, îți dai seama. Ia stai mă așa. Vecinul ăsta. Deci aveți grijă cu Remus că nu știu. Aoleu. Lor, pe unde m-am urcat? Ciocolată. Am căzut. S-a auzit? Am căzut eu pe jos. Bă, da, e foarte întunecoasă casa asta. Da, este. Și înainte era la fel. Da, știu. Ok. Bravo, Bă, ne trebuie o cheie, mă, frate, dacă găsești. Să ne zică și nouă cineva dacă a găsit o cheie. De la ușa aia. Poate o găsești și nu-ți zice. N-am găsit. Păi îți dai seama că dacă e vecinul nu zice. Da, vecinul le aruncă și Remus le aruncă, să știi. Ia, că mă uit la Remus, că pare și ea suspicios, uite-le. Merge cu spatele, aveți grijă. Da, e periculos. Aveți grijă că ia ceva să dea mine. Remus m-a lovit! M-a lovit Remus! Da? E bătăuș? Nu, eu luam un coin din ăla, ce te ajută? Te ajută că-ți cumperi costume cu el, dar în... Cartea 2. În joc nu te ajută cu nimic, gen aici. Bă, n-am găsit nimic, mă, frate, decât niște ceva de băut, de mâncat, de astea. Ați deschis vreo ușă pe undeva? Da, 2. Bă, sunt niște dulapuri pe sus. Ia, că am găsit o zonă nouă pe aici. Bă, momentan nu văd să se transforme vecinul și... Am auzit ceva. Ce? Am auzit ceva de vecin. Am găsit o cheie. Unde e? Remus e vecinul. Zici? Da. Remus e vecinul. Remus nu vorbește. Ce-i drept? Dacă sunt atent aici să iau Da. Ce-i drept, Remus? Remus, nu prea îl văd pe aici pe lângă noi. Nu știu dacă ați văzut chestia asta. Nu știu unde sunteți, frate, uite, văd o cioară. Uite, e jos. Am deschis o ușă. Am auzit încă un lacăt. Ok. Eu am deschis. Nu știu dacă e Remus, nu pot să mă pronunț. Jocul ăsta e foarte mic. Ce anume? Da, eu nu l-am văzut pe Remus. Pe Remus nu l-am văzut de când a început match-ul. Ia uite-l pe Remus. Îl văd, uite-l. Nu găsești, vezi că e T ăla de transformat în caz de aici. Da. Apăs, uite. Uite keycard, am găsit un keycard. Da, nu știu unde e ușa 1. Ia, că am găsit o zonă nouă. Da, ți-a apăsat aici pe ceas. Da, vezi apasă pe ceas acolo, Remus, vezi ce se întâmplă. Da. Vezi dacă îți dă vreo opțiune. Orice ceas din casă, gen apasă pe el, să vezi ce mișto e. Am încercat, dar nu apare nimic. Nu merge? Am înțeles.
Eu tot cred că Remus e vecinul. Bă, nu știu, eu tot timpul îl bănuiesc pe Remus. Că Remus nu vorbește și de obicei când... Tot Oare timpul- trebuie să vorbesc Remus. neapărat sau Păi, ce? Oremus Da. Ormax. Eu? Oremus Ormax. Eu am vorbit tot meciul, ce vorbești? Da, deci Da, aparent las că mai vorbit tot meciul și după aia nu mă apuc, mi-a luat pe la Bă, eu am vorbit tot meciul! Da, da. Aoleu, au ceva sunete suspecte, nu știu ce să zic. Bă, Uite, nene, eu bă, un lac. îți cu Remus aici singur, ar putea să mă A, moară, da, da? a, da, ești cu Remus acolo? Da, mult noroc, mult noroc. Asta ori tactică, hai. Mult noroc, îți urez, mult Ia noroc, uite s-ar pe putea să nu te mai vedem. Da. Ia, vine după mine Remus, pleacă Remus de aici, Ok, nu, eu- cum ajungi? Ok, ia să vedem, eu mă duc pe afară. Ia mă, pot să vă sting curentul? Nu, pot să vă sting curentul. Pot să vă aprind și să vă sting luminile în casă. Ce tare. Da, văd. Că sunt Acum e în mai bine. garaj. Mm. Ok, mă duc, am o cheie, am o cheie. Aoleu, uite-l pe Remus. A, se ascunde! A dat să se Vezi, ascundă vezi, după... ascunde. Da, Se frate, ascunde, mă se ascunde, se ascundeam ascunde. așa fără motiv. A dat să se ascundă după un lemn, l-am văzut. Bă, l-ați văzut și voi? L-ați văzut și voi? Da, Da. mă, da, am văzut și eu. Și... Ia Ai uite pe găsit un card? Remus. Am deschis o Am găsit cheie, un card? am deschis o cheie, să știți. Bine că ai deschis Am cheia. deschis cheia. Am Lasă deschis tu. cheia. Am deschis cheia, mă. Am deschis o blacă, tu cheie, vreau să zic, dar... dar- nu spunem asta în seria asta, cu am deschis cheia. Am deschis o cheie. Asta Um, spunem mereu. Ia, ce-i butonul ăsta? Am l-am găsit apăsat. un card. LOL, Da, am da, apăsat da. un buton și s-a făcut radarul ăla. Se aude radar. Da, am apăsat eu. Păi și vezi ceilalți copii sau? Da, cred că toată lumea poate să vadă. Păi ești vecin. Nu sunt vecin! Da, nu mai Bă, vezi. da, e S-a făcut vecinul, update. vecinul. Ascultați-mă, s-a făcut un Deci update. n-ai cum. Max, vecinul. Ascultați-mă, s-a făcut Da, un mă, update. da. E vecinul, Max e Da, vecinul. da. Bă, s-a făcut un update și... Nu e adevărat. Bă, da! Și surprinzător Da, da, vezi da. toți Da, copiii. și s-a făcut un wow. update și toată lumea poate să facă radarul acum, ok? Dacă Da, nu știți, da, da. degeaba vorbiți. Dacă nu știți, Da, degeaba da, da, vorbiți. Vrajă, Da, da. vrajă. Am găsit un card, unul, Habar dar nu- n-aveți! Ce eu am cardul, Am descuiat un lacăt. Da. O lacă. Ok, vrei să zici ok, da? M-am abținut. Da. Hai să mai văd dacă găsiți vreo ușă. Uite, am găsit o cheie. Bun. Yes! Yes. Uite, Trei. vezi, nu m-aș fi bucurat atât de mult dacă eram vecin. Uite-te Ei. aici. Da, M-aș fi bucurat mai Pisică. puțin. Voi? da. E 3 Ce? jos. De ce Păi nu n-am pui trei, am Trei unul jos. eu. Și eu am unul. Am Dar nu unul. știu de unde, cred că de afară. Bă, Max, dar nu ne mai prins, bă, frate. Da, mă, frate, că eu sunt! Mă, frate, nu mi-a prins, bă, Mi-a Remus, dat, bă, frate. mi-a dat cea el, de asta am fost când m-am spawnat. Uite că vine cineva după mine, focarul vine. Da. Vezi, ai grijă. Păi vine după mine, nu știu de ce. Nu, mă, dar nu găsesc să deschizi. A, că te-a transfer focare lângă mine. Mamă, ce camere mari e vecinul ăsta. Atât trebuie, atât trebuie să te transformi. Da, da. Aha. Ah, uite că deschid încă una, vezi? Gata. Mai avem două Da. galbene, deci fiți atenți că mai avem două chei Bă, era galbene. să mor, m-am aruncat și era să mor. Da, ai auto-revive, am pus auto-revive pe meci. Ah, ok. Gen, chiar dacă pici, ar trebui să te poți ridica. Bă, nene, Unde? băi, nu găsesc cheia Nu e de unul. nou. Eu am Două ăsta. chei galbene mai avem nevoie, să știți. Eu am unul, dar nu găsesc ușa. Să mă uit să văd ce găsesc. Nu găsesc ușa unde. Ia, ce are Remus în mână? Ia. Are un cheie scaun, galbenă? avea un scaun, m-am speriat. Wow! Wow! Oh my Mamă, god. două galbene, Oh my wow. god! Două Oh galbene my și God. nu știu unde ar putea să Ia, fie. Și nici nu știu cine e vecinul, dar bănuiesc că e Remus. Ia uzi. Ce? Ah, LOL cântă. LOL chiar cântă. Auzi și eu, auzi și Bă, eu. tu ești de vocea României. Cu Mă, chitara ta. mi-a furat moneda aia. Eu ți-am furat-o, era a mea. Da. Nu era ta, era Eu am mea, adus-o de uite. acasă. Bă, e Remus vecinul! Pe bune zici? A, v-am zis eu, v-am Pe zis bune zici eu, sau e v-am vrăjeală? zis eu. Ah, O, e am Remus. auzit ceva, am Ce auzit s-a ceva. Ce s-a întâmplat, mă? L-am văzut pe Remus cum s-a Da, da, transformat. Da, ce s-a Ok. întâmplat? L-am Dintr-o văzut, dată a l-am rămas văzut. numai cu Remus. Bă, frate! Dintr-o dată a rămas numai cu S-a Remus. Calmează-te! S-a transformat. Păi da, S-a transformat Da, în... da, da, E focarul deghizat. Da, e nu focar găsim deghizat noi. și-o Nu zmor. mai- S-a... nu Bă, vă mai alarmați. știu unde-s cheile, le-a aruncat pe afară, pariu.
Le arunca, sigur, sau pe casă. Focarul posibil. Ia. Uite. Da, Sau eu. pe casă. Uite Mă unde rog, arată acum, pasărea aia pe o... Bă, dar cum te Păi, urci? vă dați seama, afară. Cum te Nu. urci acolo? Da, nu Da, știu. Remus deja merge acolo. Deci fiți atenți că Da, l-am văzut pe da, Remus da, cum s-a da, transformat. În fața ochilor Da, mei, da. el s-a Dacă transformat. ești spectator, n-ai voie A să rămas, vorbești. a rămas numai cu tine. A Da, rămas da, numai cu tine și mai bine. omorât. Deci s-a transformat în fața ochilor mei. M-a închis înăuntru. Unde ești? A cu piciorul în ușă. Ce s-a întâmplat? Cum am deschis, m-a Ce prins. s-a Cum s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Da. Ce? Unde? M-a prins, știu? Remus. A, da? Și ziceați de mine că eu sunt vecinul, că da, Max e vecinul, că a apăsat pe butonul ăla. Unde îl aud? Uite, vezi? Mamă, ce m-a luat! Bă, frate, Bă, da, și frate, m-a... m-a prins pe toți focarul. Focarul, da? Da, Focarul, da. da? Da. Băi! Copcii s-au dispărut. Bă, deci m-a prins. Tu știi de unde? Era la 1 kilometru distanță. Am văzut player. așa cucul ăla de pe scări. La 1 Da. kilometru era, mă, n-avea nici... Asta merită un like. Merită. Hai. Merită multe like-uri. A jucat bine, Remus, n-am ce să comentez. Da. Hai să alegem altă casă pentru harta numărul 2. Hai să mergem pe... Hai să mergem pe prima casă. Vreți prima casă făcută vreodată gen în joc? Prima aia pe care o jucam Hai. la începutul seriei, cum ar Hai, veni. bagu. Prima casă, să vedem. Bă, dați și voi ready. Eu sunt ready. Voi, Hai, băi, așa? cu ready. Hai să vedem. Prima casă seamănă cu asta, nu. dar ar trebui să fie mai luminoasă, cred, sau nu știu. Hai să vedem pe cine dă vecin. Pe cine o da vecinul are? Cu cine o da, pe tine? Pe mine nu mă da. dă, mă, Pe frate, că Remus eu... iar. Fie focarul. Da, Iar parcă pe Remus. vezi. Sau parcă Focarul vezi e că îl dă pe Remus din nou, că se mai întâmplă și Bă, chestii de nu genul cred. ăsta. Nu cred. Hai să vedem pe cine dă Hai să vecin. vedem. Mhm. Pe unul dintre Id. voi cumva? Sau tot lumea e copcil de ca de obicei? Toată Id. lumea Ce? e vecin. Id. Toată lumea e vecin, wow. Toată lumea e Focarul vecin? e Hai că- vecin. Toată lumea e vecin. Bă, Focarul imaginați-vă e un, vecinul. imaginați-vă un game Da, mode da. în care toată lumea ar fi vecin. Toată lumea. Și gen, fiecare trebuie să prindă pe fiecare, dar Wow. Da, am cine găsit- prinde primul câștigă, știi? am găsit un card. Am găsit un card. Prinde vecinul. Să știi să-l ascunzi. Păi nu-l Da, ascund, vezi pentru că nu să-l sunt arunci vecin ca tine. după copac. Îmi pare rău, dar nu sunt Oh, am vecin ca găsit tine. unul. Ca mine, ia uzi. Bă, bineînțeles. Da, bineînțeles. Știi Tu tu. ești Am găsit vecinul Remus. cartela 1. Ia stai o secundă, am deschis ușa asta, door open. Vedeți, mă, că vă mănâncă. Așa. Nu știu. Tu S-a ne mai mănânci, deschis una? tu ești vecinul. Lul, Eu pe am unde e? deschis-o. Care ești? Pisica, lul. Eu am deschis-o pe aia. Da, eu am deschis-o pe asta altă, dar nu avem Am încă... găsit un card. A, uite, am mai găsit unul aici. Bă, care m-a lovit? Am Remus! găsit o cheie, am Deci găsit focarul o dă cheie. dur. Deci focarul a dat și a fugit. Cheie Ia grandă. fii atent, mă. What? Că eu nici măcar Câte nu sunt la ceasul? voi. Cât e Eu nici ceasul? măcar nu sunt la voi. Nu știu. Cum adică eu am Apasă E, dat? apasă E pe el. Uite, Dacă nu apăs. poți Eu dacă nici nu poți măcar nu înseamnă am că... la voi. Auzi, mă. Dacă nu poți înseamnă că ești vecin. Dacă nu pot, înseamnă că sunt vecin? Păi, dar nu sunt vecin, că nu mi-arată că Bă, sunt frate, vecin. nu poate, e clar, el e. Ok. Ha, ha, ha. Nu știam că dacă nu poți, ești vecin. Ok. Știu că dacă poți ești vecin. Păi așa știam Da. și eu, dar aparent... Am Da, deschis mă, o știu, cheie, un lacă. Deci fiți atenți, mai avem 2 roșii, Avem 3 nevoie de roșii doi. și 2 albastre. E bine, e bine. Arată-mi tu ce ai în inventar, De 2, Max. de 3. Am 2 Arată iteme în unul. inventar. Uite, un Unul. 2 și o lanternă. Apasă pe 3 să văd că nu ții nimic în mână. Păi lol, uite, apăs pe 3, nu țin nimic Dacă- în mână. Vreau să văd că n-ai nimic în mână. Păi cum adică să Când nu vezi ai că... nimic în mână, se vede ca la mine, Max. Cum? Apasă pe 3. Păi apăs pe 3. Am doar 2 Uite, sloturi de iteme. ți se Tu ai, pare că am Are ceva? două. tu ai beggar. Tu ai caracter beggar și ai... Ah, ok. Nu, el are 4 sloturi, dar zice de mine. Nu, am 3. 3 am 3. Sau A, trei. ești Momentan. vecin, e vecin. Ai, vecin, gata. E Da. vecinul, gata. Gata, Nu mai stă la gata, nicio. eu? bă. Da, Remus vedeți că e e un, vecinul. vedeți că e un 2 aici, vedeți că e un 2 aici. Și eu am doi, uite. Unde? Bam! Hai că am dat door open, am dat door open și mai am cu un 2. Merge Eu să mai am duce un doi, plus. dar nu știu unde. Uite aici. Uite, acolo e A, eu doiul meu, vreau să doiul meu. deschid. Băi! Pus pe acoperiș. Pe acoperiș? Da. O să Am auzi deschis ok. una, că
Am deschis Da. un lacăt. S-a auzit ok. Oh, Raymond, de ce dai în mini? Avem 3-uri pe aici, să Oh, știți. my De ce God. dai în mini? s-a spart lanterna în capul lui. Da, să-mi A, sparg. da? A, Vezi, mă. Remus. Aha. Da, da. Am găsit Da, un mai trei. fac. Aveți grijă cu Remus, că e cam periculos. Sus, pe acoperiș. Am găsit 3. Da, 3 erau Sus, vreo pe 2 de acoperiș. 3, dar n-aveam spațiu în inventory să iau. Mi s-a spart lanterna. Aveți grijă cu Remus, nu știu, mă, n-am încredere deloc în el, nu știu ce face. Nu știu, da. E super suspicios. Vreau să deschid 3-ul, dar nu știu unde E e. sus pe acoperiș. Da, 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 Sus sus, pe sus. acoperiș? Da, da, da. Da. Bă, deci Băga pisica și mi-a să furat ajungă. scaunul. Ba, nu e adevărat. Ți-a furat Ba, scaunul? nu e Nu, eu am lanterna și cardul 3 în mână, nu i-am furat. Atunci niciun mi-a dat scaun. dispărut scaunul. Păi, da, ce treabă am eu? Unde îți pui tu scaunul? Nu mă interesează. Nu o interesează. Nu mă interesează unde îți pui tu scaunul. Ia, 3 la grădină sus. Da. Aici. Uite. Ajutor! Unde ești focare? Unde ești? Focare, Unde ești? Unde ești? Nu știu. Max e tăcut! Nu e adevărat. Nu sunt e tăcut. vecinul. Nu sunt tăcut deloc, frate. Max nu e Aoleu! Nu sunt La ăsta, tăcut. ajutor! Unde e focar? Cum să fiu tăcut, frate? Fung! Fugi, focare, fugi. Da, eu cred că Remus e în continuare. Aveți grijă cu Remus că... Aveți grijă cu Remus că e cam periculos. Da, pe Remus m-a salvat. De ce m-ar salva Remus dacă el e vecinul? Ești sigur că e Remus? Manevră. Ești Da, sigur păi că e e- Remus? Remus m-a salvat. Da, nu știu ce Dar să nu zic. știu cine e vecin. Nu știu cine e vecin, dar Remus m-a Oh, salvat. mă, ce să car zic, 3, mă. am mai găsit încă un car 3. Mamă, ce bogăție. Deci suntem toți Am- trei aici, să vedem. Am amândoi. Ajutor, ajutor! M-a prins! Unde? M-a Nu prins! ne interesează. M-a prins pe Nu ne scări! interesează. Aaaa! Pisică! Unde e? Unde e? Hai, Unde s-a sus dus? pe scări, pisica! Nu ne interesează. Aoleu, pisică! N-ai făcut nimica! Nu ne interesează. L-a prins pe Remus și am Da, mă, deschis și da. să deschid, nu mai era acolo. Păi da, că Bă, nu te care-i mă, care interesează, din de voi e aia. vecinul? Da, mă, care e vecinul? Care-i vecinul, Nu se mă? mai putem Da, concentra, bă. Max, să vorbească. Are unul Max e vecinul. Unul Max e vecinul. Eu? Da, tu! Care ești, mă, vecin? Ești serios acum? Da! Ia vină, mă, încoace. Ah, Ia uite-l. Ia uite-mă cum a prins. Unde că nici nu l-am în mână? Da, Unde? E pe lângă mine, ia uite. Ia Văd în mână. Eu nu-l vedeam în mână, eu țineam nimic în mână. Da, deci ăsta a fost episodul nostru de azi. Foarte, foarte interesant. Nu știu cine a fost vecinul, habar n-am. nu știu, Da, chiar nu rămâne un știu. secret. Nu, Rămâne un secret, dar mie mi-a plăcut episodul acesta. Acum rămâne în funcție de voi să ne spuneți dacă vreți ca această serie de Secret Neighbor să se reîntoarcă pe canal. Așteptăm răspunsurile voastre în secțiunea de comentarii. Așteptăm acolo și să apăsați pe acel butonaș de like. Iar noi ne auzim data viitoare. Pa, pa! Da.